Da. Uite aici o să fie chat. Meciul începe, TikTok în posesie, elicopterul de luptă. Numai că fratele vostru o să fie în echipa Messi. Da, aici a fost echipa YouTube, echipa TikTok. O să fiu în echipa Messi, da? Și o să fiu mijlocaș, mă, ca v-aș gura voastră cu Teozeciu. Fiu al dracu, dacă știu ce o să fac, habar n-am sincer. Echipa TikTok va căuta flancurile, o pasă greșită totuși, minge recuperată de YouTube. O să râdem rău de tot, mă. Balonul spre Zbăr, preluarea lui Zbăr. O luptă pentru minge. Midas a încercat să continue faza. E un fault acolo, evident. Jocul lăsat să continue. Minge lungă, demențială. Cucu. Mai bine mă puneam fundaș, bă, mâncați. Din nou presiune. Mai bine mă puneam fundaș și rup dracu picioarele pe acolo, bă, Lasă mânca, descoperiți pe de altă parte. E Adrian elicopterul de luptă. Ce fetă! Șut cu stângul! Ce a cercat acolo? Multe execuții cercate de Adrian. A văzut la Jude Bellingham. Azi cât e biletul la avion? Să moară familia mea de nu caut asta. Nu am mai zis să încerce și el. Nu mă le mai sunat pe Cona acum în capa și cura văzut 200 de milioane. Dar mai ca la Budeasa. Perfect acolo! Dar sunt atenți cei de la YouTube. Momentan multe lupte fizice. Danu a fost pe fază acolo. Ce pasă? Ia. Poate fi deschiderea de scor. Driblingul nu e. Stați să mă vedeți pe... Eu nu cred că ajung la poartă, mânca v-aș gura voastră. Eu nu cred că am vreo șansă să ajung la poartă. Nici o șansă, tat. Este totuși pentru Bogdan. Toți grașii v-ați adunat la fotbal. Da, că zici că mie îmi place Florin Ierli. Mânca mea e pula de membru. Mă duc să strâng bani pentru copii, pentru alea, că e caritabil. Deci că mă duc, că mi-e drag mie să mă joc fotbal. Florin Ierli te cheamă. Futu-s membru, mătii, să-ți fută în gură. Dai gura și că e cană. A vrut să-și tenteze adversarul. S-a strâns grașii pe teren. Firea al dracu și că mă duc de plăcere al dracu. Singur. O mare greșeală totuși din partea YouTube. E gol! Gol, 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 gol! TikTok marchează! Păi da, să ia de mine, au să vă strâns toți grașii la fotbal. Zici că eu al dracu vreau să mă duc eu să mă joc fotbal, ești nebun la cap. Cu 40 de kg, cu 180 de kg, mâncați și gura ta și cu 3 pachete de țigări fumate pe zi. Deci că mă duc dracu să strângem bani, ești nebun la cap, că puteam dracu să stau acasă liniștit. La calculator să stau să fac donații. Din nou YouTube în atac. Șansă reală pentru... Bă, tu care erai portar când erai mic, de ce te joci mijlocaș? Păi dacă am sărit, mâncați-și gura ta pe o parte și m-am lovit în burtă, trosește în mine, să rupe în mine, mațile, curge din mine, zeamă. Imaginează-ți că mijlocaș, măcar stau în picioare, mai dau un fot, mai dau un... Te pup, te pup. În mijlocaș așa măcar stau în picioare, mai dau o pasă, mai fac ceva, dar la fotbal mâncați-și gura ta. Imaginează-ți când mă arunc pe o parte așa, păi explodează burta în mine, bă, mâncați-și. Pentru YouTube aici trebuie să... Stefano a scapat de herpes. Dar eu mă gândesc cum dracu ajung eu de aici, de la mijloc aici. E greu, mă. Mai bine mă... Ce și fundaș, mă, mâncați? Vine o pasă în careu, e o trecere, fault! Eu am zis, mă, eu știu ce fac. E singura mea, băi. E singura mea, mâncați-și gura ta șansă. Mă duc și intru până la unecare la Teozeciu, chiar dacă e cu mine în echipă, să-mi dea roșu. Cel mai bine, tată, să moară aia dacă te mi pe altfel n-ai cum să rezolv. Mă duc, intru, când are Teozeciu mingea, direct intru din spate, mâncați-și gura ta, cu două picioare ridicate, direct să-i bag direct piciorul în găoază lui Teozeciu. Am luat roșu, am ieșit după tren. La revedere, ce spui? Sau nu? A fost o simulare. Păi pe altul n-am cum să-l prind, decât pe Teozeciu, că e cu mine în echipă, că îi zic stai puțin pe loc. Este iertat de un galben.
Mă, tu îți dai seama că eu obosesc uitându-mă la meciul ăsta, dar minte să alerg. Ultima dată când am fost, bă, da, am fost acum când, mă, vreo 7-8 ani am fost la mini-fotbal de ăla. Am ridicat mâna, mă, ca baș gura voastră și am strigat că fac infar să se oprească meciul. Bă, dacă auzeam în ureche dar mai avea puțin nici de mult la cap și hei, hei, așa auzeam, hei, hei, Blinky Bill, ursulețul cel agil, cheamă-mă și voi veni, eu sunt Blinky Bill. Pe melodia asta eu făceam infar, muream, ești prost? Eu zic să tăi cu arbitru, da, având în vedere că nu e meci oficial, cred că îi bag 5 milioane pe dreapta. Să-mi dea penalti de la mijlocul terenului, să vină să mă faulteze unul și să-i dau. Descoperiți cei de la YouTube la această fază. Dacă nu intra eu cu masca aia de respirat noaptea pe teren să mă scuipați în gură. Adrian, pasă cu stângul, Cucu continuă. Palaș n-a fost invitat, fraților, Palaș e invitat numai la aparate. Ce fază, gol! Extraordinar TikTok aici. Un triunghi completat în careul advers și marchează pentru 2-0 și majorează avantajul. Ce se întâmplă, bă, de primez mesaje în continuu? A fost un gol foarte frumos. Doamne, trage un șut de ledărân la ea, balcoane, ni să moară aia. Ăștia dă-steți în Oradea. Nu știu ce zi e, ce zi cade 26, dar să nu vă puneți, mânca vași gura voastră. N-a fost invitat Palaș. Costi Max. E oprit. Vine o minge în față. X-Breaker iese bine. O lasă jos X-Breaker. Continuă X-Breaker. Este X-Breaker din poartă. Incredibil ce vedem. X-Breaker. Ce cursă. Continuă X-Breaker. Cade. Este faultat. Cursă de 60 de metri din partea portarului. Ce se întâmplă la Zahăr, bă, băiețile? Telenovele din alea. S-a cuplat Laur, care era administrator, cu Bea și i-a băgat, nu știu ce dracu s-a întâmplat acolo, favorizări, nu știu ce, ăștia s-au supărat, i-a scos gradele lui Laur și i-a scos-o pe Bea din poliție. Simplu, vă plac telenovelele de murism în cava și gura voastră, o telenovelă românească ca în 5M. De la echipa YouTube merită aplauz de la scenă deschisă pentru ce am văzut aici. Like pentru X-Breaker. Asta s-a întâmplat. Și se pregătește să intre și Nicolas Aesthetics. Un șut acum! Oh! Nebunie totală! Tudor Buțan la trăcâinile lui Neymar. Ce bombă! O știți pe aia cu Tudor Buțan? Muriți, mă, vomitați de râs, o știți? Iată golul pe care l-așteptam! O știți, mă, pe aia cu latră câinii lui Neymar? S-a dus să întâlnească cu Neymar și era câini la poartă, latră câinii lui Neymar. Tudor Buțan, Beli gol! Aveți că a tras bine aici. Beli gol! Tudor Buțan marchează Beli gol pe care l-așteptam! Și se pregătește să intre. Ia stai să văd dacă o găsesc pe aia cu Tudor Buțan. Stai să ies din astea după aici, în conversațiile astea, că... Ia. Tudor Buțan, Neymar. Dar nu știu cum e clipul, mă. Am fost acasă la Neymar. Uite-mă aici. Ia. Lui Neymar, unde se află în acest moment. Messi își pregătește revenirea Ia. mai departe. Haide. Ia. Poartă. Stă vecinul. Da, ia de liv, ia uite. Fii atent. Ia uite gard aici. Uitați-vă gard, fraților. N-am văzut în viața mea așa gard. Deci avem 1, 2 și mai avem unul sus. Dar nu mai știu la ce minut e stresul, știe. Bă, stresule, futute în gură, zine la ce minut e, că tu știi pe de rost. Ne latră câinile lui Neymar? Luăm pe partea aia, să venim și pe partea aia. Oare să încercăm dacă e vreo străduță sau ceva? Ce zici, mă? Da, oricum, asta e intrarea principală. E Andreea în stare, dacă era pe content de fotbal, mă înțeapă furnicii lui Cristiano Ronaldo. Intrarea principală, mamă, cât de să ne... Că Liviu a proprietate de... Cred că... Dar nu mai știu la cât era, mamă, nu pot să cred. Donnarumma, unul dintre... Ia! Ne-a picat Lewandowski direct în fața casei lui Neymar. Câinele lui. Mamă, nu pot să cred. Câinele lui Neymar. Neymar. Na. Haide, mă, cu Neymar. Neymar, te rog. Neymar. Na. Lukaku. Bernardo Silva. Luăm pe Bernardo Silva. Mai departe.
Mai departe. Haide. Open, da, și uite, ne-a picat și un brazilian acolo, dar luăm Latră open, câinele da. Haide, ultimul Neymar. deschide Mario. Mamă, fii atent că e 87 plus. Vezi că e cea mai tare de până acum. Ia vezi, Neymar. N-a fost Neymar, dar avem o jucătoare de aia. Lui pe la Super 12. Am sau Craiova? Da, a trecut, Craiova? era aici la început. Fața casei lui Neymar. Câinele lui. Câinele lui Neymar. Latră câinele lui Neymar. Lui. Mamă, nu pot să cred, câinele lui Neymar. E nebun, mă. E nebun. Toți suntem niște nebuni. Și Nicolas Aesthetics. Ia să vedem. Mă uitați să mă antrenez și eu mânca v-aș gura voastră, să fac și o scheme din alea, că mai puțin până pe 26. Mai sunt 10 zile, nu? Un șut acum! Nebunie totală! Ce bombă! Iată golul pe care l-așteptam! Tudor Buțan, Beli gol! E Beli gol! Tudor Buțan marchează primul gol al echipei YouTube. Iar acum să vedem ce forțe de revenire pot avea youtuberii. Sunt curios acum pe chat. Ce scor corect se dă după ce ați văzut prima reprinsă? La început am văzut 10-0, 20-0, acum s-ar putea să vedem alte scoruri. Hai să vedem ce ziceți acolo pe chat. Toată lumea, scor corect. Yeah. Avem 3 la 2, 3 la 4. Lasă-o să vorbească, mă, Doamne ferește. Că s-au mai adaptat aici scorurile. Nu era chiar măcel. Cum să-și facă și zahără la content săracul, că e vai steaua lui mâncava și până la voastră. Adrian, elicopterul de luptă, ce pasă fie. A prins-o pe bea beată, e minune pentru ele, cel mai bun content posibil. Pentru zahăr, ești nebun la cap. Ce să... E contentul minune pentru zahăr, că a prins-o pe bea beată. N-a mai avut content zahăr de săracul de când îi dătea noi raiduri. Jude Bellingham, al TikTok-ului, Wow! în această partidă. Și un contact acolo, Techeș. Și cu Medeș. Acum văd că Medeș șchiopătează. Cred că trebuie să intre echipa medicală să-l verifice un pic pe Medeș ce s-a întâmplat acolo. Te pup, Petrică, mulțumesc mult de tot. O să vină și copiii ăia pe Ce acolo. pasă frumoasă a făcut acolo, mă rog, ce călcâi a făcut Medeș înainte să se lovească de Bogdan Techeș. Da, astfel de lucruri se întâmplă, uneori poate și în cădere sau călcând prost te poți accenta și pare că asta a fost pentru Claudiu, care nu se ridică, din păcate. Chiar mă așteptam și eu să fie ceva mai dominantă echipa YouTube, dar văd că în momentul de față lucrurile se echilibrează. Da, trebuie să zicem că, din nou, spre exemplu, Alin Kifor, fundașul TikTok, a făcut 7 ani de fotbal. Eu uite așa, numai așa o să stau. Dacă ți iese sau nu, asta se vede la final. Wow, ce greșeală face acolo Techeș, Lorin pe mijloc, pasă în adâncime către Cucu. Gol! Numai așa o să stau. TikTok, autogol! Doamne Dumnezeule, este... Danu este cel care își înscrie autogolul. Își dă autogol, exact vorbeam cum ar fi să vedem un autogol și... Ia